Bună ziua, cum vă numiți? Bună ziua, mă numesc Părintele Constantin Tutureanu. Acum, la moment, parohul satului Grânăuț, Biserica Nașterea Maicii Domnului, din acest sat, la moment am aderat la Mitropolia Basarabiei. Suntem în cadrul Patriarhiei Române. Mai mulți factori au fost pentru a face această trecere, de a lua decizia de a trece. În primul rând a fost o dorință a creștinilor. Primul a fost a doilea pas care am avut-o pentru asta a fost și o presiune din partea, adică a Mitropoliei Moldovei față de preoții care nu sunt împreună cu dânsii la toate decizii care iau ei pentru unele lucrări care lucrează pentru Patriarhia Rusă, spunem așa, plecarea la Moscova, cum a fost, și tot multe altele care se vede din știri. Asta a fost ultimul pas, ultimul moment care noi am hotărât ajunge atâta presiuni pe asupra noastră. Practic, știți, presiunea a fost prin diferite lucrări. Adică, hai să plecăm la Moscova, dar hai dați o listă cu oameni care să fie pentru a susține persoane care sunt, cum este Victoria Fortun, doamna Vlah, cine mai sunt acolo? Politicieni pro-ruși. Da. Ce mie nu-mi place și nici creștin nu le-a plăcut. Și biserica trebuie să se implice în politică. A fost... Adică ei vroiau susținători politici pentru partidele lor? Da, prin biserică. Nu m-a aranjat. Și nu e frumos lucrul ăsta. Adică, vorbind cu creștinii noștri, părinte, dar nu e frumos să ne băgăm în politică. Preot trebuie să nu-i preot. Și eu am fost și eu de acord cu asta. Pentru că și eu i-am informat să nu dați, să nu faceți, pentru că nu e frumos asta. Ce beneficii v-a adus Mitropolia Basarabiei? Da, beneficiile, în primul rând, ne-am alipit la Biserica Mama, care cândva am fost rupți. Da, asta. Dar a doilea, beneficiile, cum toți suntem cu gândul spre a face lucruri frumoase în sat, de a profita de unele proiecte care așa cum se dau și la alte biserici, localități. Este adevărat că preoții care fac parte din Mitropolia Moldovei trebuie să achite taxe? Da, avem așa niște taxe, depinde de localitate. Îi se pune ca un impozit, așa se spune la noi. Ei spun că este o taxă benevolă, o jertfă benevolă, dar nu mai este așa, pentru că nu există așa ceva. Ți s-a pus taxa și mai ales că am avut odată o adunare pentru ridicarea impozitelor și fiecare s-a luat câți locuitori sunt în sat, era vorba să se adauge impozitul mai mare. Ei deja aveau liste câte sunt în localități și biserica ce venit are, ce impozit să li se pună. Deci a fost și foarte revoltător. Vorbind cu unii creștini și spitrecii, au rămas și ei în șoc, înlemniți. Pentru asta am rămas și eu. De ce să se impuie impozitul? Și Biserica Română nu vă cere aceste taxe, corect? După câte știu și după ce am aderat, noi n-am mai achitat nicio taxă. Salarii la preoți, corect? Așa e la Patriarhia Română, fiecare preot este salarizat așa cum primește un profesor, un lucrător. În plus asta se mai... și o carte medicală și merge și fondul de pensii, și la bătrânețe eu cred că e foarte bine pentru un preot. Nu ca la Mitropolie sau Patriarhia Rusă, te lasă să te discuți cum dorești. Decizia a parvenit mai întâi de la tineret, de la oameni care vin în biserică, care sunt duminică de duminică în biserică. Ei au venit așa cu niște idei. Eu am analizat, puțin m-am mai reținut, am vrut să fiu... Și am fost și eu de acord, hai să facem pasul acesta, dar a fost pasul acesta până a adera, practic 1 an de zile. Am discutat cu unii, chiar la unii consilieri, mult am stat la un pahar de vorbă, așa, la o sărbătoare, care sunt beneficii. I-am întrebat, părinte, ei mulți se temeau că o să schimbe calendarul, mulți se temeau că aveau informație că o să trecem cu catolicii, mulți au informație că, părinte, noi nu vrem LGBT-ul în biserici, adică aveau niște informații foarte, foarte strașnice. Și cum îi auzeam, dar de unde ați luat voi asta? Pentru că asta nu se petrece nici într-o biserică.
ca să cununi bărbat cu bărbat, femeie cu femeie, adică aveau informații foarte greșite. Și stând de vorbă cu dâns și au înțeles că nu e așa cum li se spune lor. Și lămurindu-le au fost, după aceea lămuriți, calmi și părinte să facem schimbarea. Cu fiecare consilier în parte. Nu e că i-am grămădit pe toți așa. După aceea au fost pe toți, ne-am grămădit și am făcut câte 2-3 așa, când ne-am adunat, am vorbit, hai să facem schimbarea, o faci să nu faci, dar să fim foarte gândiți la această trecere, pentru că nu o să mai fie pe urmă întoarcere înapoi, numai înainte. Și așa, procedat Deci calendarul rămâne la fel pe stil vechi. pe stil Pe vechi. stil vechi nu se schimbe, pentru că Mitropolia Basarabia e pe stil vechi. Aceleași tradiții, aceleași cununii, aceleași reguli. Tot rămân. Sărbătorile nu se trec pe stil nou, se rămân pe stil vechi. Practic suntem așa cum sunt și unele patriarhii. Chiar și Muntele Atos e pe stil vechi și Ierusalimul, tot așa. Practic așa rămânem. După ce am luat această decizie cu consilierii, am scris o cerere către Mitropolia Basarabiei. După ce s-a analizat cererea, am fost chemați. Mi s-a spus, iată ce trebuie să facem, cum trebuie să facem. Trebuie să facem procese verbale cu consilierii. Toți au fost de acord, fiecare s-a pus scrisătura. N-a fost forțat nimeni sau amăgit cineva. E acum unii dintre și una, adică este o persoană spune că a fost amăgit, nu știu ce, dar n-a fost. Au fost conștienți, i-am spus că nu se schimbă nimic, tot rămâne și au fost de acord. Ei spun acum, pentru că sunt sub presiune, știu de ce spun aceasta, dar... Ce fel de presiune a urmat? Presiunea a fost așa, unii o să piardă lucru, luați seama, o să pierdeți lucru. Unii au spus, păi ceva legat tot cu politică, nu mi-aduc aminte. Cam presiuni de astea așa politice au fost. Nu-ți pierzi lucru, e seama că poate și banii au fost pe la spate. Eu avem informații că și banii au fost pe la spate. După ce am aderat la Mitropolia Basarabiei, după ce am anunțat creștinilor că suntem cu actele în regulă oficiale, s-a evit pe câteva zile s-a evit ceva nemulțumire în sat. Nu de la creștinii noștri, dar de la cei care nici nu umblau la biserică. Cei care, vreau să spun, sunt legați pe la spate sau pe nascuns sau din umbră, sunt legați cu partidele politice. Socialiștii, mai ales și la noi în sat, socialiștii și partidul ăsta, Șor. Sunt implicați, care știu precis că activiștii lor care sunt aici la noi în sat au avut și percheziții de acasă. Numai că ei pun înainte alții oameni, ca să nu mai cadă iarăși să fie tras la răspundere, să fie amendați. Dar astăzi îi pun în față pe alții, care cred că toți se finanțează. Eu așa văd. Cineva a recunoscut asta, este persoana care recunoaște asta, că a fost dat banii ca să vină la acest protest. Mi-a spus să nu spun numele. S-a evit această nemulțumire și eu rămân tot șocat și creștinii noștri din biserică, care, spun așa, creștini activi în sânul bisericii, au rămas și ei, nu știu nimic ei despre viața bisericii, dar practic spun că am vândut biserica diferite probleme. Eu acum am și nu treci prin cap, dar că trebuia să-i întreb cu dânsii, chiar un activist al ușor a spus, părinte, ai aderat, dar n-ai întrebat de oamenii care trebuie. Eu dau o întrebare, dar de care oameni trebuie să întreb? Eu am întrebat de consilierii mei din biserică și de creștinii mei care sunt activi la biserică. Dar trebuie să întreb de oamenii din sat care trebuie, n-ai dat pe oameni care trebuie. Am rămas și eu gură pătrată. Nici nu știam ce să răspund. Adică de ce se vede iarăși că ce? Trebuia să întreb de partidele care sunt în sat. Asta. Apropo, primarul de ce partid este? Nu știu, nu pot să spun, dar practic vreau să spun că ea nu face, e de partea noastră, ea e de partea pentru dreptate, ea n-are nimic cu... Ea susține decizia dumneavoastră. Da, i-a spus, părinte, dumneavoastră știți mai bine, dacă spuneți că așa mai bine, Doamne ajută. Ea e de părere că să mergem așa mai departe, ea nu e împotrivă. Așa cum sunt și unii creștini. Ea tot este activă la noi în biserică, ea a fost în biserica noastră, tot timpul e activă, ea știe ce se petrece aici la noi, știe că pasul care l-am făcut e un pas foarte bun. Ce mesaj aveți dumneavoastră pentru sătenii, pentru eniorașii bisericii
Câte toți, dacă au de făcut pasul acesta, să nu se teamă, să meargă înainte, să nu se uite la partidele politice, că nu trecem, că o să trecem, pentru că va veni vreme când toți vom fi în sânul Bisericii Patriarhiei Române. Este un pas foarte bun. Eu nu văd ceva rău. Suntem aceeași biserică, doar ne numim biserici surori. Biserica Patriarhiei Române, Biserica Rusă, Biserica Grecă. Suntem biserici surori și biserici, formăm Biserica Universală, Ortodoxă. Și mi-e tare dureros că patriarhii între dânsii slujesc, au voie să slujească, chiar nu interzic de a pleca în România să slujim cu preoții la Patriarhie Română, sau dacă ei vin la noi să ne interzică, sau cei care pe când eu eram la Mitropolia Moldovei, mi-era interzis, Doamne ferește, să slujești cu vreun preot de la Mitropolia Basarabiei. E dureros. Avem rude, avem frați care acolo suntem interziți de a să sluji la o sărbătoare. E dureros asta. De ce dar ne numim biserici surori? Aveți un mesaj pentru autoritățile care vă împiedică sau vă amenință? Da, pentru că biserica este separată și are regulile ei. Politicienii să nu se bage cu finanțări sau cu... Dacă au finanțat o biserică, vreau să spun cineva, un partid politic sau cei care sunt la conducere, să nu ceară după aceea ceva, să-i susține la alegeri sau să... așa cum se fac chiar și până în ziua de astăzi. Dar eu cred că dacă au ceva de dat ajutor la biserică, să fie de bunăvoie, să pune crușca bisericii. Așa să fie. După aceea să nu mai ceară nimic. Eu cred că asta e cel mai bun gest dacă ești un creștin adevărat. De ce nu puteți intra în propria dumneavoastră biserică? De ce s-a schimbat lagătul? Pentru că așa a hotărât președintele răului nostru. Trebuia să ajungă la acea înțelegere, pentru ce nu se pronunță instanța de judecată, așa am ajuns noi la o înțelegere. Dar nu s-a primit așa. Au încălcat cei ce la compromisul care am ajuns noi sau la înțelegere care am ajuns noi, nu s-a mai păstrat. Și au venit ei singurei și au discutat biserica, au schimbat lacătul și astăzi ei să pot că ei să stăpân pe biserica din sat, din localitate. Deoarece biserica, ei, cum spun ei, biserica aparține Mitropoliei Chișinău și a Moldovei. Dar eu aș spune că biserica este a satului.